Florin Suciu și Sebastian Muscalu, bine ați venit la Roșia Montană. Bine v-am regăsit. Bine v-am găsit. În urma unui marș de 300 de kilometri. Prima întrebare pe care aș dori să vă pun este: care a fost motivația din spatele acestei acțiuni și când ați pornit? Plecarea s-a făcut pe 19 septembrie, în jurul orei 9:30 dimineața, din Bacău. Motivația este pentru că iubim întreaga Românie, nu doar Bacăul. Iubim și Roșia Montană, iubim și Timișoara, iubim și Bucureștiul. Pentru noi sunt părți ale unui întreg corp. Așa este România, un întreg corp. Și dacă mă lovesc la picior, îl simt și acolo. Dacă mă lovesc la mână, simt și acolo. Cam așa este și Roșia Montană este pentru noi ultima baricadă împotriva corupției la nivel absolut și speranța că ne mai putem redresa spre niște valori creștine și niște valori morale, nu? Care le implică creștinătatea. A fost nevoie de pregătiri speciale pentru această acțiune? Nu prea au fost chiar nevoie de pregătiri atât de speciale. La noi doar 2 rucsaci. Florin a 20 de kilograme, iar eu 15. Doar haine, mâncare. Nu ne-am uitat, de exemplu, la vreme, să știm dacă pur și simplu Florin, el fiind inițiatorul, a simțit acest moment și doar a fost pregătit să pornim pe acest drum, eu doar l-am urmat. Ca să înțeleg că a fost o acțiune spontană. Exact, da, o acțiune spontană, fără prea multe gânduri, ca să zic așa. A fost un... Da. Și cum a decurs acțiunea? Cum au fost primele zile? Ce ați simțit în primele zile după ce ați pornit la drum? O bruseală specifică, pentru că noi nu suntem atleți. Suntem niște oameni simpli. El, colegul cu facultatea, eu cu serviciu, familia, deci nu avem antrenament, o oboseală, dar și durere normală în tălpi, în picioare, în principal. Dar durerea pe care ne-a provocat-o domnul președinte prin declarația dumneavoastră că la Roșia Montană trebuie să înceapă exploatarea este cu mult mai mare decât durerea pe care am resimțit-o pe întreg parcursul marșului. Deci, și oricum a fost totul eliberator. Pe fiecare kilometru care ne apropiam de București, cu atâta simțeam că cumva de pe sufletul nostru, de pe inima noastră se ridică câte o petricică din acel munte care l-a prăvălit declarația domnului președinte peste sufletul nostru. Care a fost traseul pe care l-ați urmat? Traseul pe care l-am urmat, ce a pornit din Bacău, luni dimineața la ora 9:30. Am trecut prin Adjud, Focșani, Râmnicu Sărat, Buzău, Urziceni și locația finală București. Cum v-au întâmpinat oamenii pe drum? Care a fost reacția acestora? Pot să vă spun că și invit pe cei care nu mă cred, toți oamenii care i-am găsit pe câmpuri, în sate, în orașe, toți sunt împotriva proiectului. Deci poate să mai continue RMGC-ul încă 1000 de ani cu reclamele lor la televizor, că n-au nicio șansă. Deci omul simte intuitiv că aici este o mare minciună din partea autorităților și din partea RMGC-ului. Ne-au donat bani oamenii, mâncare, apă, ne-au ospitat, ne-au ospătat. Vorbe de încurajare. Exact, extraordinar a fost. Chiar în Adjud, în prima localitate care ne-am oprit, în parc, o doamnă, când i-am povestit ceea ce vrem să facem și ceea ce facem, a început să plângă. Deci, efectiv, a început să plângă. A fost un moment deosebit, primul moment deosebit în interacțiunea cu semenii noștri, cu frații noștri români, și ne-a emoționat și în același timp ne-a încurajat profund. Ce alte evenimente mai deosebite vă amintiți de pe drumul, de pe traseul parcurs?
Un eveniment special, ca să zic așa, a fost de fapt singurul om care ne-a servit fără să cerem noi. De exemplu, a fost chiar vorba despre un ateu care își da grădina de pont. A fost singurul care ne-a oferit apă fără să cerem noi. În comparație cu ceilalți oameni care nu i-am mai cerut apă și alte bunuri. Ce ne puteți spune despre experiențele negative, dacă au existat? Cum s-a întâmplat? Experiențe negative mari, așa n-am avut, doar cum sunt unii petrecăreți români care te mai invită, du-te la muncă, deși era duminică, n-am înțeles de ce mă trimite duminica la muncă. Au mai fost oameni care ne-au întrebat cât primim pentru asta, dacă suntem mai PSD-ului. Dar astea sunt sporadice și chiar nu au nicio valoare, pentru că n-au venit din partea unor oameni care chiar credeau chestia aia. Erau întrebări, așa erau ei obișnuiți că se întâmplă în România, trebuie să fii plătit ca să faci o faptă civică. Ori noi ceea ce am făcut-o pentru că așa am simțit și pentru că niciun român cât nu poate rămâne pasiv la declarațiile domnului președinte că o firmă privată, care nici măcar nu este românească, cu un proiect dezastruos din punct de vedere al mediului, al culturii, al socialului și al economicului, să susțină această firmă. Pentru ce? Adică rămâi stăperviat și atunci normal că se trezește în tine, se ridică perii în cap, care are, așa, și pur și simplu pleci. Iei arma noastră a fost, cum zicea cineva, că crucea lui Daniel, Sfântului Daniel. Deci, aia a fost arma noastră, 2 bețe prinse în X și cu această pânză pe care am scris, și aia a fost arma noastră non-violentă, care am pornit la război, că nu se mai poate. Nu poți trăi așa. Când ați ajuns la București și ce ne puteți spune despre evenimentul care a avut loc acolo? Am ajuns la București în data de 27 septembrie 2011. Am fost primiți de 400 de bucureșteni, foarte entuziasmant a fost un moment care nu se poate descrie în cuvinte, pur și simplu trebuie trăit. Și prin asta invoc, ca să zic așa, și pe alți români să ni se alăture nouă în aceste... Acum, dacă aș veni în completarea colegului, eu am zis că personal pentru mine ziua de 27 septembrie, când am ajuns la București, o declar ziua Sfântului Libertății și al dreptului la cuvânt. Asta este pentru mine ziua în care efectiv am putut să-mi spun păsul, chiar dacă n-am fost băgați în seamă domnul președinte și ospitalitatea dumnealui a lăsat mult de dorit, dar am simțit că pot să spun liber ceea ce, fără să-mi fie frică, fără să-mi, nu știu, fără teamă. Asta a fost momentul deosebit. Și bineînțeles că bucureștenii, ca oricare alt român, sunt foarte ospitalieri și ne-au primit, ne-au ovaționat, deși meritul nu este al nostru. Meritul este a tuturor celor care aici, la Roșia Montană, rămân și luptă în continuare. Ei au salvat Roșia, nu noi. Noi doar, cum spune, îi ajutăm, îi completăm pe celelalte părți, în restul țării. Dar ei aici sunt cei de apreciat și mă închin în fața lor, că au reușit de 12 ani de zile să lupte și reușesc în continuare să nu se lase intimidați. Pentru că aici trebuie să veniți ca să vedeți cum e cu jandarmi, cu poliție.
Nu se poate face turism în felul ăsta cu jandarmi. Eu n-am fost în Italia foarte mult și n-am văzut așa. În orașe turistice, jandarmi, poliție, te lasă liber, te plimbi. Ce ați fi așteptat din partea președintelui Traian Băsescu? Ca să continui tot eu, în primul rând ospitalitate. Deci acel bun simț al românului care, când știe că cineva vine de la depărtare, îl primește cu sare și pâine. Știți tradiția noastră, când cineva vine în localitate, te primește cu sare și pâine. Deci asta este o chestie extraordinară care avem noi români. Nu m-aș fi așteptat, nu așteptam să mă primească cu sare și pâine, dar m-aș fi așteptat ca măcar în seara aia, chiar dacă era 7:30, 8, dacă dumnealui a avut, și normal că are un program încărcat, este ceva firesc, să fi lăsat pe cineva în numele dumnealui și măcar să ne mulțumească că am venit până acolo să donăm aur statului român. Pentru că dumnealui crede că este criză, dar nu o arată. Adică dacă noi venim să donăm aur, de ce nu a fost acolo și să zică da, gata, mulțumim, este un gest. Și cum vă explicați această reacție? Cum? Logic, dacă o iei fără să începi să acuzi, dar logic luând-o, este că reprezintă interesele nu ale noastre, ale poporului român, ci ale unei firme străine. Deci în momentul ăsta, când el nu a acceptat aurul nostru, înseamnă că el vrea aici exploatarea asta, interesele unei companii străine. Asta este singura explicație și că prin asta recunoaște că statul român de fapt nu are nevoie de acest aur. Că dacă avea nevoie era acolo și îl lua. Ba mai mult, ne-a pus și pe drum, că am venit a doua zi, la ora 12, le-am anunțat că venim a doua zi, nici atunci nu era, bineînțeles. Și ne-a pus cu un domn consilier care n-avea nicio opinie, n-avea nicio părere și ne-a trimis la BNR. A zis că poate acolo vă primește. De acolo ne-a trimis la guvern. N-am mai ajuns, că trebuia să plecăm, dar este inadmisibil ca cineva să vină să doneze tocmai în București și să fie trimis dintr-un loc în altul. Acum, în încheiere, care este mesajul vostru către românii din întreaga lume, către tutine? Mesajul este clar, salvați Roșia Montană și sper ca acest patrimoniu istoric să ne unească pe toți într-un singur scop. Ce spune? Fac și eu ca în Braveheart, Mel Gibson. Freedom! Asta este, să avem libertate. Să avem libertate de cuvânt, libertate de exprimare și să luptăm pentru asta. Libertatea se câștigă. Nu te naști cu ea. Nu s-a obținut la 89. Se continuă să se obțină în fiecare zi. Asta este. Libertatea nu este ai ajuns până undeva și ai obținut libertate, ci continui. Ăla este un scop care nu se atinge niciodată pe deplin, ci trebuie cucerit clipă de clipă și păstrat și lupta pentru el. Asta este freedom, libertate. Mersi mult. Mulțumim. Tot respectul pentru voi. Dacă vreți, mai afișați odată bannerul. Da, să mă prindă RMGC-ul luminile de la faruri. Așa că e... Cum e? În jos? Nu ne efectuăm niciodată. Că de aici sunt semnături multe. Nu știu dacă ai observat.